Tax. Salut la toți! Astăzi iar fac un video despre Bike BJ30E. Iar spun deoarece pe canalul meu în limba rusă am publicat deja un video despre asta, despre consumul de combustibil la mașina dată. Acolo erau multe pretenții către mine de ce am mers așa de puțin, adică ca să arăt un consum real trebuia să merg mai mult. Astăzi încercăm să facem o distanță mai lungă. Mi-am propus măcar 50 de km, pentru că măsurăm doar prin oraș, iar prin oraș să conduci 50 de km nu intră atât de ușor și rapid. Oricum, vedem, recuperarea este la nivelul low, adică joasă. Asta ar însemna undeva 10-12% când mașina merge fără a fi piciorul pe pedală de accelerare. Și scrieți în comentarii ce părere aveți, cât credeți că o să facem. Eu aștept cifre nu mai mari de 6-7 litri la 100 de km. Planific să merg liniștit, dar în mod normal, adică cam cum ar merge un șofer normal fără a se grăbi. Iată, așa stăm în ambuteiaj, practic total. Nici motorul, nici electric, nici pe benzină nu lucrează. Recuperația este oricum în low. Stăm mai departe. Consumul nu vă-l arăt special, ca să fie cât de cât o intrigă încă. Dar acum o să încercăm. Mergem măcar vreo 10-20 de km și după asta am să vă arăt, să vedeți cam cum evoluează consumul. Aș vrea să menționez desigur și confortul la suspensia mașinii date. E o suspensie cu mult mai confortabilă decât te aștepți și în general similară la mașini cu mult mai mari ca asta. Are un fel de, când transmite vibrațiile de la drum, le transmite cu o întârziere oarecare. Adică ceea ce îți dă o impresie de mașină, nu că impresie, chiar și mergi cu o mașină foarte confortabilă. Cel puțin eu, de exemplu, încă n-am găsit momente unde să am pretenții la suspensia dată, dar sunt să zicem, o persoană destul de pretențioasă către suspensii. Iată, la moment vă arăt consumul. Avem deja 15 km parcurs și consumul 37-38. Adică atunci când toți aveau pretenții la mine că la 6 km mașina au făcut consum prea mic, iată, uitați-vă că deja am mers mai mulți kilometri și consumul oricum este la un nivel foarte, foarte bun. Apropo, iată, după 21 de km consumul este 41 și abia acum am schimbat regimul Eco. Până acum a fost în confort. Vedem ce schimbări, deși cred că ar trebui să fie același consum și într-o parte și în alta. Apropo, noi acum mergem prin oraș, adică facem consumul mediu prin oraș, stăm în ambuteiaje, adică orașul este mediu după încărcare, iată, stăm în ambuteiaj ca și acum momentul de față, dar sunt momente când mergem și cu 50 la oră. Adică, dacă vă este interesant să vedeți în alt clip care este consumul mediu la mașina dată pe traseu, adică să facem undeva vreo 200-300, cât să primi acolo de kilometri pe traseu, scrieți despre asta în comentarii, cel mai bine puneți un plus, iar dacă strângem măcar 50 de plusuri, atunci eu fac acest video. Continuă să mă uimească suspensia, toate denivelările astea noastre parșive care sunt pe drumuri cu diferite guri de canalizare sau nu știu ce mai, câteva mii de straturi de asfalt. Mașina le trece perfect, adică în general fără nicio pretenție, super suspensie. Iată, din punctul ăsta de vedere și izolarea, desigur, tot. În față avem geamuri duble, nu sunt atât de groase, dar sunt duble și chiar își fac treaba. Simt cum sunt izolat de lumea exterioară. Un lucru important care l-am observat, că dacă nu stăm cu indicația dată pe bord și nu avem rotațiile indicate, atunci e foarte greu să înțelegi mașina merge acum pe motorul electric sau cel termic. Pentru că în mișcare cel electric chiar dă o impresie ca și cum nu ar lucra. Trebuie doar să te concentrezi foarte, foarte atent. Încă un lucru care l-am observat și e dimensionat, înălțimea automobilului. Noi suntem la înălțimea plus minus mașini de genul X5, GLE, cam așa. Adică deja GLC-ul se simte că e mai josuț ca noi.
Iată așa, avem o oră 30 la volan, 40 de km în mers și consumul de 41. Cred că mai fac încă 10 km și mă opresc aici, deoarece e un lucru foarte greu. Nu m-am așteptat că așa chiar de complicat o să fie. Dacă vreți să înțelegeți despre ce vorbesc, vă propun să luați oricare mașină și să faceți 50 de km prin oraș, așa, fără treabă, pur și simplu să încolo încoace, să mai stați prin ambuteiajul de meriți și o să înțelegeți că e foarte obositor din punct de vedere așa psihologic, în sensul că pur și simplu 2 ore tu stai și conduci mașina fără treabă. Iată așa consumul la noi s-a primit, 4,3 litri la 52 de km, 2 ore parcurs, 24 media la viteză. Eu consider că e un consum fantastic, luând în considerație că mașina este una grea, aproape 2 tone, mai exact 1 tonă 800 și ceva împreună cu mine. Dar oricum, am făcut un consum 4,3, dacă să comparăm cu videoclipul în limba rusă, pe canalul meu din limba rusă, unde am făcut 4 litri, dar după 6 km parcurs. Acolo toți îmi comentau că 6 km e prea puțin. Iată, am demonstrat că la 52 de km tot este posibil de făcut un consum foarte bun. Cel mai probabil aceiași oameni au să comenteze că și asta nu e destul, dar eu consider că am demonstrat ceea ce mi-am propus. Dacă vă este interesant să vedeți care o să fie consumul real acestui automobil pe traseu, atunci puneți câteva plusuri în comentarii. Să zicem, dacă o să strângem măcar 50 de comentarii cu plus, chiar dacă o să se repete autorii, atunci am să fac acest video. Adică o să iau mașina dată, o să parcurg 200-300 de km pe traseu și o să vă arăt care este consumul real și în situația dată. Până atunci, abonați-vă la canal, puneți un like și pa la toți!